Salutare și bine v-am găsit la un nou video. După cum se vede, sunt la Arad. Prima zi a mea, teoretic și practic. Nu-i pe anul ăsta că am mai fost, dar e prima zi după recoltat. Am terminat și cu recoltatul, eu azi sunt la Arad. Ieri a fost Petrică, Nicolae și cu 6930. Petrică a fost cu a meu, eu am fost la recoltat, ieri de aia am fost. Se și vede aici unde a orat Petrică că e mai negru un pic. Nu știu dacă observați. Și în rest e vegetația afară. Eu am făcut aici o tură, că nu-mi duce așa mult. Uite acum dacă s-a umblat la plug. Eu zic că merge bine, noi nu s-a umblat. De-a stupat, a stupat. Păi de ce? Că e ok. Azi sunt eu. Nicolae a făcut 6170, eu am fost cu colegul de pe 6170 la recoltat. Nicolae a venit cu 6170 la Arad și colegul de pe 6170 a fost cu mine la recoltat cu tractorul Nicolae. 6930 a fost tot el, că e a lui. Și Petrică, cum n-am fost eu, a fost cu 6120 și acum sunt eu cu 6120, 6930 și cel cu 6170 cu tractorul lui, cum ar veni. Nicolae înăuntru e defect, are ceva probleme la tiranții laterali, îți duci la, nu știu ce probleme are acolo, ceva probleme cu nucile, ies nucile din tiranții laterali. Și atunci îți duci la rectificat. Băi, după ăștia rămân cam multe bălii afară. După mine aici se vede că nu rămân. Ce rămân, ce vedeți așa afară, cum îi zice, rădăcinile de la trestie, că aici au fost multă trestie, nu știu dacă știți, dar să și vede pe jos. Trestie, nadă, nu știu cum vreți să-i ziceți. Condițiile nu sunt chiar favorabile, am avut un pic de ploaie azi noapte și Șamul imediat își dă drumul din nou. După cum preconizează, după cum se arată. Colegul cu 69 numai cu 4 trupiță. Mai are o trupiță înăuntru, dar nu și-a pus-o. Eu cred că o să mai primesc o trupiță aia mult dorită, o să primesc la meu. Acum vedem. Zicea șeful că a găsit undeva una. Am dat ce rău mi-are aici, au fost tras capăt cei drept. Asta e o parcelă destul de mare, numai că am împărțit-o în 3. Aici era capăt tras, asta era semănată separat, aia separat. Asta vă ziceam că avem condiții un pic nefavorabile, nu extrem de, dar sunt un pic. O ploată azi noapte și sunt locuri unde și patinează. Ce-i drept. Mi s-a părut că nu merge așa bine plugul, dar nu mi s-a părut că dacă mă uit mai în spate e drept. E ok. Acolo pădurea aia e în Ungaria deja. Băi, ideea e că mă bucur că am terminat recoltatul în condiții favorabile de recoltat. Nu trebuie să stăm pe noroi, pe chiciură din aia, pe brumă, cum ar veni. E super că am reușit să terminăm ce am avut de recoltat, că nu l-am recoltat chiar tot. Ce s-a putut de fapt, ce a fost cât de cât decent ca și umiditate. L-am reușit să recoltăm. Acum de Arad nu avem hăpt așa mult, avem maxim cam o săptămână bună de Arad. Suntem gata și cu Arad, numai că săptămâna viitoare numai ploi și zăpadă. Pe zăpadă ar merge, pe zăpadă e super fain să ari. În schimb pe ploaie nu prea. Nu știu dacă ați arat pe zăpadă, dar pe zăpadă e chiar decent, e foarte fain să ari. Am aici un pic de cafeluță, bine, teoretic cafeluța asta e sticlă de Teddy, nu facem reclamă, numai vă ziceam. Dar teoretic cafeluța asta era așa, avea aici stratul de lapte, știți, așa fain. Avea un strat de, cum îi zice, de caramel și jos era stratul de cafea, da, da. S-au cam scuturat. Nu mai are niciun strat, numai stratul de cafea.
mod normal nu prea beau cafea. Beau cam una-două pe lună. Dar azi dimineața am simțit așa puțin nevoia să beau cafea, așa că am dat-o și eu pe cafea azi. Vezi, aici deja merge mai greu. Vezi, e un pământ din ăla cu porțiuni, aici e greu. Ați văzut mai încolo mers mai ușor. Aici deja merge mai greu, să și vede diferența bulgării. Ia uitați ce bulgări sunt acolo, ce bulgări au scos colegii ieri. Și eu aici, că și eu am arat până mai încolo. Am făcut o singură tură, 1, 2 și acum 3. Stai. Am venit, am mers și am venit. Dar ce greu trage aici de el. Nu trage greu în sensul rău al cuvântului, ci bulgări ăștia. Patinaj avem? Avem un pic de patinaj. Avem un pic de patinaj, după cum văd eu, să vede un pic de patinaj. Da, fata scurmă, nu spatele. Aici am vedeți și voi părul pe YouTube prima dată. Da, urmează să-l tau, mi-ați văzut prima dată părul pe YouTube mare. Poate că l-ați mai observat în unele videoclipuri așa, în mare, în oglinda asta de aici. Deci poate că l-ați mai observat. Dar urmează să-l tau, deci l-ați văzut pentru prima dată și ultima dată. Vine și colegul cu 6170. Mai greu, dar bine, ia duce duc. Am început eu aici deja o treabă. Am făcut de ceva vreme, am lansat acolo pe 69 și pe 6170. Ne-am luat fiecare porțiunile noastre cum ar veni. Și eu zic că și vede un pic de diferență, nu știu dacă vă uitați. Mai devreme mă uit, dar ce mă nervează geamul ăla urât. Acolo murdarul ăla la geam. Asta zic eu, cred că să și vede o diferență deja. De arătură neagră. Mă, că e tare rău aici, mi-am ales, cred că cea mai prostă parte mi-am ales-o eu seara aici, chiar aici la canal, acolo e canalul. După canal e Ungaria acolo, deci vă ziceam că pădurea aia e în Ungaria. Vedem asmarea aici ok, până mai încolo. Dați că vă arăt imediat care e șmecheria. Ok. Vedeți și voi ce bulgări scoate aici, deși nu mă așteptam în zona asta să scot așa bulgări. Vine aici pe partea asta de la canal, da, că ăsta e pământul ăla rău din canal. Și mai încolo să fie tot la fel, mă. Trebuie să o lăsăm aici, că nu mai duce motor. Și aici deja e click. Cred că se și vede. Culoarea, diferența de culoare. E un pământ din ăla galben clicos, cu negru clicos. Eu... Hai de capul, nu știu ce-a fi în primăvară aici, că asta nici nu se sparge peste iarnă, știi, nu se împrăștie. Stă lipit și de cormană și de antitrupiță acolo. Și de aici are și pământ ok. Ok în sensul că poți mai are, nu te ține în loc. Sau nu?
aici și de ai vrea, nu tare ar putea pune brazdă pe brazdă, că nu se vede brazda care să o pună pe brazdă. Asta e toată șmecheria, dar ideea e că la mine e drept. Nu se văd șanțuri, nu știi cam pe unde am venit în încoace și pe unde am mers încolo. Deci tot e ok la cât e de rău pământul. E capul meu ce e aici, mă uitați acolo ce e. Bă, sincer vă spun, nu știam că este pământ așa rău partea asta. Deci știam, nu mă băgam eu în partea asta, lăsam pe alții mai mari. Dar oricum e ok, că eu nu patinez așa tare aici cu 3 trupițe, cum patinează ei cu 4 sau cu 5. Deci tot e ok, că nu forțăm așa mult. Deci, mai am un pic aici și termin și eu. Ei mai au un pic mai mult. Dar teoretic la cât de încet mă mișc, cam am terminat deodată. Că merg destul de încetuc. Important e că se astupă pănușirile după mine, nu rămâne nimic afară. Rămâne negru. De exemplu, cum am avut ploaia asta de azi noapte. Dimineața a zis șeful către mine că ar trebui să-mi dau antitrupițele jos, să nu mi se înfunde plug. Și am zis că trebuie, păi chiar asta e ideea, că rolul antitrupiței e ca să nu-ți înfunde plugul. Și mie încă nu mi s-a înfundat astăzi deloc. Aveam și pe unii care ziceau că folosesc antitrupiță sau nu, că nu folosesc, sau că folosesc antitrupiță și li se înfundă, sau nu le folosesc și li se înfundă, nu mai știu exact, chiar nu mai știu. Și le-am sugerat să le folosească, nu foloseau și le se înfunda, și le-am sugerat să le folosească. Și au zis, păi da, așa mi se înfundă mai rău. Dar dacă le reglezi, eu zic că nu se înfundă, nici așa. Dacă sunt reglate corect, ale n-au voie să se înfunde. Teoretic, antitrupița ta trebuie să-ți intre cam 2-3 degete în pământ. Cam 2, am așa, 2-3 degete maxim. Deci asta e maxim, la 3 degete deja e maxim. Un 2 degete, așa, cât să-ți ia stratul de deasupra. Deci rolul antitrupiței e să-ți ia stratul de deasupra și să-l arunce un pic înainte să vină trupița să-ți acopere, știi? Deci dacă antitrupița a apucat să-ți ia stratul de deasupra, deja la trupiță nu mai are ce să ajungă să se înfunde. Cam asta e ideea lor. Aici și la mine, intră jumate cuțitul. În 2-3 degete. Intrând așa, vezi, nu știu, dacă observați de la mine în față nu se adună nimic. Deci în fața trupiței nu se adună nimic. Și la mine trupița e curată tot timpul. Nu știu dacă se observă, dar trupița la mine e curată tot timpul. Nu se adună nimic la gât acolo, la corman. De asta eu sfătuiesc pe toți să-și folosească antitrupițele, dar nu? Că se înfundă. Se înfundă dacă le folosesc. Nu e adevărat. Vă spun sincer, eu am arat și cu antitrupiță și în sederina. Acum, cred că știți ce e aia sederina. Rugul, sau cum se mai zice, murele. Sederină, în mod normal, în mod mai științific, e sederină. Și la mine nu s-a înfundat, colegii stăteau și tot se chinuiau să are. Și acum poate că vă întrebați de ce nu s-a înfundat. Pentru că prima dată ți-a luat antitrupița, ți-a aruncat un pic din sederina aia care se ține tot într-una, ți-a aruncat un pic jos, automat după, ce să zic, 5 cm 10 vine trupița, îți aruncă pământ peste ea și deja ți-o smulge, îți trage toată planta, ți-o trage acolo jos. Și ți-o băgat în pământ toată. Doar acolo e rău să ari cu antitrupițe, vezi, de exemplu aici e mai bulgăros, acolo mai în spate un pic mai clicos. Unde pot să spun sincer că e mai greu și mai rău de arat cu antitrupițe, e acolo unde e foarte clicos pământul. Deci acolo unde e foarte clicos pământul, acolo e rău. E destul de rău de arat.
Acolo nu prea trece pământul de la antitrupiță, știi? Nu prea ți-l ia să ți le arunce, stă lipid ea. Acolo e un pic mai rău, ce e drept cu antitrupița, într-adevăr. Dar în rest, eu nu le-aș mai da jos pentru nimic în lume. Normal, astea nu sunt antitrupițele plugului, ci de la cunul vechi, de la multimesterul ăla vechi. L-a aruncat colegii acolo jos. Cum mi-a venit plugul, mi-a venit fără. Cum mi-a venit plugul, m-am dus dincolo, că era un ferma veche. Mi l-am montat, n-am zis eu la nimeni nimic, le-am montat frumos sus, 3. Care 5 normal avem, dar eu mi-am luat 3. Le-am montat și am ieșit afară, eu de atunci nu le-am mai dat jos. Când e mai clicos așa, eu unul sincer prefer să ridic sus antitrupița, deci să nu o folosesc cum ar fi. Și atunci merge ok. Dar nici de cum să le dau jos. Ce frumos merge aici. Decent, frumos, încetuc. Nu pot merge mai tare, aș putea merge o idee mai tare, dar destul de rău aici. Clica asta ne omoară, nu știu de unde a apărut, de fapt, din canal. Bun, și cam atât o să fie cu video de azi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai like, să te abonezi, să-ți pornești și clopoțelul. Dai acolo un follow pe TikTok, un follow pe Instagram. Dacă ai ceva întrebări mai personale, poți să-mi pui pe Instagram acolo, o să-ți răspund. În principiu de 95% răspund la absolut oricine. Și până data viitoare, numai bine, rău la nimeni.